Uitați, dragi, doar am venit de la treabă. Hai să vă arăt și vouă cum este noi aici. Aici este Maica Domnului. Suntem în Anglia aici, în UK. Da, mulțumesc. Iisuse Hristos. Așa. Ok, și să vedeți și voi. Uitați aici, în grădină la mine. Și să vedeți ce am adus, iarăși. Am adus încă o cărucioară de lemne. Ia să vedeți și voi. Uitați aici. Noi căruță ca BMW-ul. Și uitați ce avem noi aici. Fiți atenți ce avem aici. Ia uitați. Ăștia lemne de iarnă. Să vedeți și voi. Pentru foc. Ne dă foc. Le tăiem. Și le așezăm frumos.